Rugăciune pentru prosperitate și abundență. Rostește împreună cu mine. Mama Natură îmi amintește mereu că tiparul divin este abundența, libertatea, pacea și armonia. Sunt aici să trăiesc atât cât pot raiul pe pământ în mine însumi, ca stare interioară și ca siguranță exterioară. Cer să mă simt din nou în siguranță, să trăiesc în iubire, în armonie și în flux cu viața. Ceea ce am eu are voie și aproapele meu. Ceea ce are aproapele meu, am și eu libertatea să am și să experimentez. Este de ajuns pentru toți. Mă eliberez de toate credințele durerii care spun nu este, nu se poate, viața este grea. Mă eliberez de tiparele care înnobilează sărăcia și lipsa, care mă fac să fiu prea disponibil pentru lume și prea puțin prezent cu mine, sau care mă fac să nu fiu generos și să mă izolez de viață. Aleg cumpătarea, echilibrul, aleg să-mi cheltuiesc resursele și viața cu discernământ și cu iubire pentru binele meu cel mai înalt. Mă aliniez cu libertatea și cer să-mi cunosc talentele, ca munca mea să fie libertatea mea de a fi, ca munca mea să mă susțină și eu, prin ea, lumea. Sunt recunoscător pentru tot ceea ce sunt, pentru tot ceea ce am și pentru toate experiențele mele. Sunt deschis să văd și să găsesc bogăție în fiecare moment de lipsă și să devin conștient de ceea ce am învățat atunci. Poate răbdare, poate cumpătare, poate acesta a fost felul sufletului meu de a mă ține în siguranță în acel moment. Îmi amintesc că banii sunt doar un simbol și că adevărata mea valoare, bogăție și avere stau în cine sunt, nu în ceea ce am sau în cât am, ci în felul în care folosesc ceea ce sunt și ceea ce am. Adevărata mea libertate și valoare stă în puterea mea de a transpune în exterior ceea ce sunt în interior, de a face posibilă existența mea și tot ceea ce am nevoie ca să trăiesc liber mai departe. Cu ajutorul talentelor mele și prin felul meu unic de a oferi libertate, frumusețe și iubire lumii. Amintește mereu că toate plățile sunt daruri pentru mine și că atât timp cât aleg să fiu corect, indiferent de cât de corupt este sistemul sau omul din fața mea, viața va fi corectă cu mine. Mulțumesc pentru viața mea, pentru ceea ce a ales Divinul să fie prin mine. Sunt onorat și smerit de acest adevăr și aleg să fac cât mai bine cu tot ceea ce am și cât mai mult din iubire. Mulțumesc, te iubesc, binecuvântare.